posibilul în situații acolo unde majoritatea oamenilor ar vedea imposibil. Eu sunt Livia Baba, conduc Blush Shine din 2012, au trecut 10 ani de atunci. Am început în perioada masteratului, aveam 22 de ani când am început. Până în momentul de față am în echipă 180 de angajați. Domeniul nostru de activitate este de Facility Services, adică ne ocupăm în totalitate de întreținerea clădirilor, orice tip de clădire, curățenie, deratizare, gardening sau orice are nevoie o clădire pentru o bună funcționare. Dacă am temeri sau ignoranță sau risc, da, asta este viața unui antreprenor. Zi de zi te confrunți cu situații noi, inovezi în ceea ce faci, pentru că cred că creșterea, sunt două variante în antreprenoriat, ori crești, ori mori. Menținere nu există. Și atunci, ca să crești, trebuie să vezi mai mult, să visezi mai mult, să ai viziune, să ai un drive de a te duce acolo. Și, de fapt, secretul unei echipe de succes este delegarea. Un antreprenor bun știe să delege. În momentul în care tu știi să delegi, lași pe alții responsabili. Când sunt ei responsabili, ei vor avea rezultate, ei cresc. Și asta este, de fapt, fericirea și împlinirea unui antreprenor. Noi, ca și antreprenori, ne asumăm mult mai multe riscuri și de multe ori riscuri necontrolate pentru a avea succes. Și cred cu tărie că pentru a avea succes ai nevoie să ai un grad de nebunie, un grad de ok, totul sau nimica, pierd sau câștig. Și în cele mai multe cazuri, în toate cazurile, de fapt, pot să spun că câștigi. Pentru că și pierderea este un câștig. Odată ce ai pierdut, ai învățat cum data viitoare faci mult mai bine. Din exterior, cred că se vede că banii sunt importanți. Pentru un antreprenor, banii sunt un rezultat al lucrului bine făcut. Noi, ca și antreprenori, avem în viziune să livrăm rezultate pe nevoia clientului. Și banii sunt o circumstanță a ceea ce noi prestăm. Nu am niciodată focus pe bani, dar analizez, număr banii, da, pentru că sunt o metodă prin care noi putem să implementăm ceea ce ne dorim, dar nu este focusul principal banii. Focusul principal este a livra ceea ce ai promis. Mai mult decât atâta, atunci când ai o echipă, împlinirea și focusul este spre dezvoltarea echipei, spre a crește ei atât personal cât și profesional. Și asta mie îmi aduce cea mai mare împlinire, când văd că oamenii aduc valoare în viețile oamenilor care mă înconjoară. Și în zilele noastre, cum tehnologia ne face să fim mai
rapism ceea ce facem, social media este un canal prin care putem să ajungem mult mai repede la publicul țintă. Și atunci, da, folosim social media atât pentru procesul de recrutare, unde și acolo văd o vânzare în a ne vinde în fața angajaților de ce să vină în echipa noastră, dar și pentru plasarea de servicii și produse pentru a ne atrage noi clienți. Dacă este să discutăm de viața personală și de viața personală, eu nu neapărat este un lucru general valabil pentru antreprenori, dar pentru mine, eu sunt o singură persoană în oricare din aceste situații. Și atunci, dacă am ales să mă expun din punct de vedere profesional, mă expun și din punct de vedere personal. Cu siguranță, profesional mă expun într-o doză mai mare decât personal, dar nu se pot exclude. Cumva, odată ce ai luat decizia, da, mergi mai departe și ești expus din ambele părți. În pandemie, în prima săptămână de pandemie, 70% din clienții noștri și-au închis activitatea. Într-o săptămână am primit atât de multe mail-uri de la clienți încât nu am primit de toată activitatea, dar mail-uri de genul ne pare rău, vom lucra de acasă, ne închidem activitatea de la birou, atunci nu mai avem nevoie de serviciile voastre de curățenie sau ce le prestam. Sincer, pentru mine, ca și antreprenor, a fost un șoc, adică ai rămas de pe o zi pe alta fără nimic ce se întâmplă, dar de fapt aici vine abilitatea unui bun antreprenor și a unui bun vizionar să vadă din orice provocare o oportunitate. Am avut multe discuții, meeting-uri, brainstorming-uri împreună cu echipa, cum putem această situație să o transformăm în oportunitate și atunci ce am făcut ca să supraviețuim și chiar am crescut, adică noi am fost acea firmă care în pandemie și-a crescut cifra de afaceri. Nu cu mult, bineînțeles, dar am crescut. Am introdus noi servicii care erau necesare în momentul respectiv pe piață, cum ar fi fost dezinfecția sau produsele de igienă pentru care era o cerere mult mai mare în piață. Am schimbat nișa de clienți, ne-am adresat clienților care în perioada respectivă au avut activitate în spațiile lor de birouri, cum ar fi depozite logistice sau zona industrială unde se lucra și atunci aveau nevoie și de noi. Acțiunile astea ne-au făcut pe lângă să avem venituri în perioada respectivă, eu cred că suntem mult mai puternici și suntem mult mai inovativi. De asemenea, o firmă de dimensiuni mici, medii, aici comparând cu o multinațională, are o putere de adaptare mult mai rapidă. Și cred că asta, de fapt, este puterea noastră a firmelor medii, că ne putem adapta la orice situație. Există proceduri, procese în orice firmă, dar dacă nu există această abilitate de a te schimba pe moment în funcție de cererile care există în piață, cred că mori. Nu ai cum să supraviețuiești. Îmi place generația care vine, am oameni în echipă mai mici decât mine și cu o gândire cumva diferită și văd că sunt dispuși să-și asume riscuri mult mai rapid și mult mai ușor. Ceea ce îmi dă o certitudine că în viitor vom avea un număr mai mare de antreprenori printre noi și este un lucru foarte bun, pentru că ești antreprenor, că lucrezi pentru cineva, ai nevoie să fii creativ, ai nevoie să vezi dincolo de liman și doar așa putem să creștem și ca și societate, da, dacă mă refer la România, dar și să ne putem afirma în străinătate. Dinainte să-mi deschid afacere, eram cumva pasionată în a
a investi în mine, a mă dezvolta constant, că vedeam doar așa poți să reușesc indiferent ce faci. Citesc și acum am citit și mai de mult am participat și particip la cursuri de dezvoltare în diferite domenii. Motiv pentru care văd esențial, dacă vrei să deschizi un business, principala abilitate o văd curiozitatea, iar ca să fii curios ai nevoie să te documentezi, că te documentezi de pe internet, unde avem în momentul de față foarte multe informații, că mergi la un curs sau un MBA sau ce o fi, unde primești informații mai structurate pe anumite domenii și atunci da, te poți dezvolta acolo, dar este nevoie neapărat să înveți continuu. Învățarea este un proces continuu pe toată perioada vieții noastre și consider că este necesar în perioada inițială când îți deschizi un business. Dacă discutăm de deschiderea unui business în România, o văd ușoară. Din punct de vedere legislativ există multe discuții că da, este foarte dificil. Eu nu văd procesul dificil, este un proces simplu, ai nevoie doar să te documentezi puțin. Probabil ar fi ce văd mai util este locul unde găsești informațiile astea structurate, adică niște metode prin care antreprenorii la început de drum să vadă un cuprins, de unde mi-aș putea lua informația. Adică până faci research-ul că da, acesta este cursul potrivit sau de unde mi-au informația, cred că aici este cel mai greu și dacă asta am putea să o eficientizăm, poate să introducem și statul în discuția asta, da, deschizi o firmă, bun, hai să vedem de ce cursuri ai avea nevoie inițial. Poate financiar, poate pe management, marketing, operațional sau așa mai departe. Ce am învățat și văd că este cel mai valoros, creșterea și dezvoltarea unui business se face împreună și unde sunt mai mulți oameni, iar principala abilitate pe care cred că ar trebui să o dezvolți este delegarea și a nu face lucrurile individual. Atunci când faci lucrurile individual, ești efectiv limitat. Poți să ajungi la un nivel, la nivelul tău și atât, dar când ai oameni care să te înconjoare și să nu ai frica să împarți, împărțind când împarți din mult, ai mai mult decât ai avea individual.